Imediat ce a primit solicitarea de aprobare a protestului pe care Federația Națională Mine Energie avea de gând să-l organizeze, primarul a venit cu o dispoziție ca asemenea manifestări să aibă loc pe insulița de pe Jiu. Sindicaliștii se plâng că acolo vor protesta degeaba pentru că nimeni nu va afla de problemele lor. După ce am depus această solicitare, domnul primar Târgu Jiu, președinte PSD Gorj, a dat o dispoziție prin care se interzic astfel de manifestări pe perioada campaniei electorale în piața prefecturii. Ni s-a oferit ca și alternativă să mergem să pichetăm pe insulița, ca și cum vezi, doamne, minerii și energetienii au nevoie să meargă la picnic, nu la, aș spune, ofuri de față de conducerea dezastruoasă a managerului Ciurel. Conducerea FNM intenționa să picheteze sediul diviziei miniere începând de astăzi, după ce administrația CEO nu a răspuns cererii de a începe negocierile la actul adițional de la contractul colectiv de muncă. Sindicaliștii nu se așteaptă la o deblocare a dialogului, mai ales după ce a fost făcută publică situația economică dezastruoasă a complexului după prima jumătate a anului în curs. Ce semnal se vine de la administrație că Ciurel probabil că acum nu știe cum să justifice rezultatele economice care le are pe primul semestru, rezultate dezastruoase. Deci probabil că vor tăcea până după alegeri, pentru că orice vorbă vor spune, vor fi taxați de unii și de alții. Bilanțul pe primele 6 luni ale anului 2014 arată o pierdere de 193 de milioane de lei la complexul energetic Oltenia. Conducerea CEO a negat până acum că societatea înregistrează pierderi. Sindicaliștii din Federația Mine Energie au cerut demisia lui Laurențiu Ciurel, managerul privat susținut politic de PSD.